Psalmul numărul 16. Auzi, Doamne, dreptatea mea, ia aminte cererea mea, ascultă rugăciunea mea din buze fără de viclenie. De la fața ta judecata mea să iasă, ochii mei să vadă cele drepte. Cercetată inimii mea, noaptea-i cercetat-o, cu foc m-ai lămurit, dar nu s-a aflat într-un mine nedreptate. Ca să nu grăiască gura mea lucruri românești, pentru cuvintele buzelor tale, eu am văzut căi aspre. Îndreaptă picioarele mele în cărările tale, ca să nu șovăie pașii mei. Eu am strigat că m-ai auzit, Dumnezeule. Pleacă urechea ta către mine și auzi cuvintele mele. Minunate fămilele tale, cel ce mântuiești pe cei ce nădăjduiesc în tine, de cei ce stau împotriva dreptei tale. Păzește-mă, Doamne, ca pe lumina ochilor. Cu acoperământul aripilor tale, acoperă-mă. De fața necredincioșilor care mă necăjesc pe mine, frășmașii mei, sufletul meu l-au cuprins. Cu grăsimea mea, inima lor și-a încuiat, gura lor a grăit mândrie. Izgonindu-mă acum, m-au înconjurat, ochii lor și-au ațintit ca să mă plece la pământ. Apucat m-au ca un leu gata de pradă, ca un pui de leu ce locuiește în ascunzișuri. Scoală-te, Doamne! Întâmpină-i pe ei și împiedică-i. Izbăvește sufletul meu de cel necredincios cu sabia ta. Doamne, desparte-mă de oamenii acestei lumi ce și-au partea în viață, căci s-au umplut pântecele lor de bunătățile tale. Săturatul s-au fiii lor și-au lăsat rămășițele pruncilor. Iar eu, într-o dreptate, mă voi arăta feței tale. Sătura mă voi când se va arăta slava ta.